Salutare, salutare! Astăzi o să schimbăm puțin scara și o să aruncăm o privire la modelul de Mercedes 300 SL la scara 1.43, produs de către Norev. Este din seria Jetcar. Este o serie mai de buget. Acest model mai vine în alte două variante de culoare. Unul este acest roșu. Mai avem o variantă pe negru și o variantă pe gri. Astăzi o să aruncăm o privire, după cum se poate vedea, la varianta roșie. Este un model care deschide ușile și în principal asta vreau să vedem la acest model. La scara 1.43 este destul de neobișnuit ca un model să aibă părți mobile. Iar cei de la Norev au scos acest model. Este o prindere nu prea ok din punctul meu de vedere cu acest scoci pus pe uși. Ar putea să deterioreze vopseaua. Avem sigla Mercedes pe spate. E destul de vizibilă și în față, împreună cu grila. Ușile se deschid destul de ușor. Cum vă spuneam, este din seria Jetcar. Este o serie de buget de la Norev. Pare mai mult o jucărie decât o machetă, dar este destul de bine reprezentată. Mie personal îmi place, spuneți-ne și voi dacă v-a plăcut. Până data viitoare, numai bine!